Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVblog. În videoclipul de față vom testa și analiza un modul Buck Converter cu XL4016E1. Din păcate, cel de față l-am testat în afara filmării și am ars acest integrat, practic creierul acestui montaj XL4016. Am preglat la tensiune mai mică, spre 3,3V, am folosit electronic loaderul, am crescut curentul și brusc a decedat. Nu știam ce s-a întâmplat, că nu mai dădea nicio tensiune pe ieșire. Am măsurat să vedem dacă avem scurt pe ieșire și, din păcate, aveam scurt pe ieșire. Iar din schemă mă gândeam la faptul că ar fi acea diodă Schottky pusă în paralel pe ieșire, înaintea inductorului. Da, inductorul are sârma din cupru foarte subțire. Atât cu vorba, hai să vă arăt ce s-a ars. Iar pe feedback, între pinii 2 și 3, avem 6,6 ohm. Iar diodele Schottky sunt în regulă. Avem catodul comun, adică minusul. Da. Și în partea cealaltă e perfect. Încă un defect cu care a venit acest modul este acel LED de power pus în zona aceasta. Minusul aici. Și iars. Să punem și invers, să nu spuneți că vă păcălesc. Nimic. Să luăm un LED funcțional, plus, minus. Bineînțeles că am cumpărat niște integrate XL4016, putem bine mersi să mai iau un alt modul, dar am căutat pe internet și m-am luat după comentarii, anumite comentarii, care spuneau că acestea pare să ducă puterea spre 160W, dar vom vedea. Hai să măsurăm unul între pinii 2 și 3, unul funcțional, continuitate. Și aici este în regulă. Până la urmă mi-am dat seama că am cumpărat degeaba acele integrate XL4016 pentru că schema implementată pe acest PCB este greșită. Dacă privim pe partea din spate a plăcii, se observă clar că în varianta defectă, traseul care pleacă dinspre diodele Schottky ajunge la pinul 2 al integratului. În schimb, pe varianta corectă, același traseu este conectat la pinul central. Mai există și alte greșeli pe acest PCB, dar asta e cea mai evidentă. Pentru a vedea dacă schema corespunde cu cea din datasheet, am dezlipit și relipit componentele de pe acest modul. Schema o să o vedeți imediat. În plus, am observat că sârma din cupru a inductorului de pe cablajul defect, aceasta, este mai subțire. Aceasta este schema de pe modulul de față. O să o postez și în descriere. Aici avem intrarea, se observă și o diodă redresoare 1N5404 pentru protecție la alimentare inversă, condensatorul electrolitic, acesta, și nu înțeleg de ce au pus două condensatoare ceramice, unul singur era suficient. Sunt cele de față de aici. Ce au implementat în plus, de fapt există și în datasheet, este oprirea convertorului de față. Se vede că inclus în acel potențiometru există și un întrerupător. Conform datasheet, la pagina 8, dacă pe pinul feedback avem o tensiune mai mare de 3,3V, convertorul se va opri. Dacă pe pinul feedback avem o tensiune mai mică de 0,8V, practic anodul acestei diode rapide 1N4148 este tras la masă prin acest întrerupător. În acest fel, convertorul este pornit. Dar în datasheet văd că apare acea diodă 1N4148 înainte de rezistor. Cumva l-am desenat eu greșit. O să corectez eu și o să postez schema corectă în descriere. Catodul acestei diode 1N4148 este direct în feedback, înainte de rezistorul de 10 kΩ, nu aici. Am greșit eu. Și aici avem ieșirea. Acele diode Schottky sunt două în paralel în aceeași capsulă. E chiar MBR20100CT. LED-ul de pe ieșire pentru a indica faptul că modulul este alimentat în serie cu un rezistor de 20 kΩ pentru a limita curentul. Condensatorul electrolitic de pe ieșire, acesta. Condensatorul ceramic de pe zona asta, de aici. Și un rezistor de 10 kΩ în paralel pentru a descărca condensatorul electrolitic. Și cam aceasta este toată schema.
Primul test practic pe care îl vom face este testarea reglajului tensiunii atât pe intrare cât și pe ieșirea acestui modul, fără nicio sarcină pe ieșire. Deocamdată este oprit, e rotit potențiometrul acesta de tot în partea stângă. Modulul este alimentat la 12 V, cu potențiometrul de tot în partea stângă avem cam aproape de 0,4 V. Hai să rotim de acest potențiometru. 1,24 de volți, aproape de 1,25, să rotim de potențiometru și se vede că pe ieșire tensiunea crește și fiind un buck converter, adică coborător de tensiune, trebuie să creștem tensiunea de pe intrare. Hai să scădem pe la 5 volți și să creștem tensiunea de pe intrare. Creștem la maxim, 40 volți. Nu v-am mai spus specificațiile modulului pentru că oricum le vedeți pe internet. Să scădem spre minim. 1,25 de volți. Din sursa de laborator trage aproximativ 10 mA. Creștem tensiunea. La maxim cât? 38,2 volți. Maxim. Să scădem către minim. La 1,25 de volți. Iar acum să scădem tensiunea de pe intrare. 30 volți. 11 volți, 10. 4 volți. 3 volți. Și începe să scadă tensiunea de pe ieșire. Scade de tot. Deci e nevoie de minim 4 volți. Exact cum spune pe AliExpress. Hai să mă uit acum în datasheet. În datasheet ne spune că e nevoie de minim 8 volți pe intrare și până în 40 volți. Aici fiind în gol, nu poți utiliza practic, deci e nevoie de minim 8 volți. În continuare să testăm acest modul în sarcină, aplicând pe intrare 24 de volți, 32 și 40 volți, iar pe ieșire 5 volți, 12 volți, 24 și 32 de volți. Să începem cu intrarea la 24 de volți. Iar pe ieșire vom începe cu aproximativ 5 volți. Pornim electronic loaderul și ne oprim când tensiunea de pe ieșire va scădea sub 5 volți. Sau în funcție de situație. 2 amperi, hai să creștem din amper în amper. 3 amperi. 5 amperi. 5,1. Începe să scadă tensiunea pe ieșire. 6 amperi. Dacă creștem peste 6 amperi, scade tensiunea, nu mai e stabilă. Până unde se poate, nu mai e stabilă tensiunea. 8 amperi. Să ne întoarcem la 6 amperi. Testasem dinainte și aici era stabilă tensiunea de 5 volți la 6 amperi. Acum văd că scade. Hai să spunem 5 amperi. Am reglat la 12 volți pe ieșire, spre 12,2 volți. 1,5 amperi, am depășit 3 amperi, 5 amperi, 5,7. Aici începe să scadă foarte mult. Aproximativ 5,8 amperi. Continuăm cu 32 de volți pe intrare, iar pe ieșire am reglat la aproximativ 5 volți. 2 amperi, 4 amperi, începe să scadă tensiunea, aproximativ 3,9 amperi. Mai departe, la 12 volți pe ieșire, 5 amperi, 5,8, începe să scadă tensiunea, aici și mai mult. Da, începe să scadă acum. Aproximativ 5,9 amperi. Să reglăm la 24 de volți pe ieșire. Încerc să reglez 24,2, dar greu reușesc. Pentru că e potențiometru normal cu o singură tură. Lăsăm atât. 24,25. Să vedem cât poate aici. Început deja să scadă tensiunea. 2 amperi. 2,5. Scade aici. Deci cam până în 2,5 amperi. Cam mic curentul aici. Continuăm și la 40 volți pe intrare.
Iar pe ieșire începem cu 5 V, 5,2 V. Să vedem și aici. 3 amperi, 5 amperi. Am depășit 6 amperi, 7 amperi. 8 amperi și scade acum tensiunea. 7,9 amperi. Deci chiar se apropie de 8 amperi. Dar la tensiune mică, pe ieșire. Am reglat la 12,2 V pe ieșire. Bizar, a crescut puțin. 4 amperi. Începe să scadă tensiunea. Destul de mult. Cam 4,6 amperi pe aici. Iar acum la 24 de volți pe ieșire. E prea mare curentul aici. Deja a scăzut. Am testat înainte și aici trebuia să avem... Era cât de cât stabilă, nu scădea sub... Puțin poate sub 24 de volți, dar puteam până în 2,6 amperi. Nu e stabilă. Din păcate, lasă de dorit în privința asta. Fii atent, nici măcar 1 amper. Hai să creștem la 32 de volți. E deja scăzut la sub 32 de volți. Da. La 1 amper deja scade tensiunea. Deci cu ieșirea la 24 de volți și 32 de volți nu este stabilă tensiunea. Să măsurăm și să calculăm eficiența acestui modul, aplicând pe intrare tensiunea de 12 V, 24 și 32 de volți, iar pe ieșire 3,3, 5 V, 12 V și 24 de volți. Deja am alimentat modulul la aproximativ 12 V, puțin peste, iar pe ieșire aproximativ 3,3 V. Voi alege un anumit curent pe ieșire, iar spre final, când voi trage și concluziile, vă voi arăta și niște diagrame. Începem. Pe intrare avem 4,75W, iar pe ieșire 4,02W, ceea ce înseamnă o eficiență de aproximativ 85%. Continuăm cu 5V pe ieșire. Puterea de intrare este de 5,62W, iar la ieșire 5,11W, rezultând o eficiență de aproape 91%. Am schimbat tensiunea de intrare la 24V și începem din nou cu 3,3V pe ieșire. Puterea de intrare este de 8,59W, iar la ieșire 6,71W, ceea ce deduce o eficiență de aproximativ 78%. Mărim tensiunea de ieșire la 5V, avem 12,34W pe intrare și 10,45W pe ieșire, deci o eficiență de aproximativ 85%. Continuăm cu 12V pe ieșire, puterea de intrare este de 12,92W, iar la ieșire 12,15W, rezultând o eficiență foarte bună de aproximativ 94%. Trecem la ultima tensiune de intrare, 32 de volți. Începem ca de obicei cu aproximativ 3,3 volți pe ieșire, deși aici am reglat puțin mai sus, la 3,4 volți, din cauza potențiometrului cu o singură tură. Puterea de intrare este de 11,92W, iar la ieșire 8,98W, ceea ce înseamnă o eficiență de aproximativ 75%. Continuăm cu 5V pe ieșire, avem 12,7W la intrare și 10,52W la ieșire, deci o eficiență de aproape 83%. Mai departe, la 12V pe ieșire, 21,02W pe intrare și 19,53W pe ieșire, rezultând o eficiență de aproximativ 93%. Iar acum și la ultima tensiune pe ieșire, de 24V, avem 15,14W pe intrare și 14,48W pe ieșire, ceea ce înseamnă o eficiență de aproape 96%. Să efectuăm și măsurarea ripple-ului pe ieșire, în cazul acestui modul, la 5V și 12V, atât în gol cât și la 1 amper și 2 amperi. Modulul este alimentat la puțin peste 24 de volți. Să începem cu 5 volți pe ieșire, să vedem ce riplu avem. Aproape de 50 de mV vâr la vârf. Să vedem și în sarcină la 1 amper. Avem un riplu de
Să spunem 260 de mV vâr la vârf. Să vedem și la 2 amperi. Interesant. Aici scade riplu. Mă așteptam să crească. Avem aproximativ 70 de mV, 70-80 de mV vâr la vârf. Am reglat tensiunea pe ieșire la 12 V, puțin mai mult. Să vedem în gol. Interesant. Nu avem niciun riplu. E așa de mic că e irelevant. Să spunem 20 de mV vâr la vârf. Numai că avem un offset în cazul acesta de 46 de mV. Să vedem și în sarcină la 1 amper. Aproximativ 70-80 de mV vâr la vârf. La 2 amperi. Aproximativ 100 de mV vâr la vârf. Un riplu destul de bun. La final, să tragem și concluziile. În privința curentului, singura situație în care te poți apropia de cei 8 amperi este cu intrarea la 40 V și ieșirea la 5 V. Destul de straniu faptul că la 40 V se apropie de această valoare, însă la 32 de V curentul scade aproape de jumătate. În majoritatea cazurilor, curentul mediu este în jur de 5 amperi. Din păcate, de la 24 de volți pe ieșire, performanța scade vizibil, iar tensiunea nu mai este stabilă. Din observațiile mele, modulul pare limitat undeva în jur de 70W. În ceea ce privește eficiența, există zone unde depășește 90%. De exemplu aici avem 94%, iar la 24 de volți pe ieșire am măsurat chiar aproape de 96%. Totuși, în această situație nu se poate trage un curent mai mare de 1-2 amperi fără ca tensiunea să scadă semnificativ. Am realizat și câteva diagrame cu măsurători trăgând un curent din 200 în 200 mA pe ieșire. La 12 V pe intrare cu ieșiri de 3,3 și 5 V se observă că eficiența maximă se obține trăgând un curent pe ieșire în jurul valorii de 1 ampere, după care începe să scadă treptat. La 24 de V pe intrare, scăderea eficienței la creșterea curentului pe ieșire e mai mică. Voi lăsa un link în descriere către aceste diagrame. Să vedem acum și riplul, măsurat cu osciloscopul, cu modulul alimentat la 24 de volți dintr-o sursă de laborator liniară. La 5 volți fără sarcină avem aproximativ 50 mV vâr la vârf. La 1 amper aproximativ 260 mV vâr la vârf și destul de straniu, la 2 amperi avem 60 de mV vâr la vârf, adică scade. Mă așteptam să crească aici. La 12 volți comportamentul este mai bun, chiar normal. În gol avem 20 mV vâr la vârf, la 1 amper 70 mV vâr la vârf, iar la 2 amperi aproximativ 100 de mV vâr la vârf. Am repetat aceste măsurători de mai multe ori pentru a mă asigura că rezultatele sunt corecte. Un alt aspect important, unul dintre modulele comandate de pe AliExpress avea schema greșită implementată pe PCB. V-am spus la început. Din acest motiv a fost necesar să achiziționez un al doilea modul, de această dată cu schema corectă. Și acum concluzia finală, recomand acest modul parțial poate. Și da și nu, depinde. Dacă folosești, de exemplu, cu intrarea la 24 de volți și ieșirea la 12 volți, te poți apropia de aproape 6 amperi pe ieșire. Cam aici se termină acest clip cu analizarea și testarea cât mai detaliată a unui modul buck converter XH-M401 cu XL4016. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!